creștinismul are un aspect de zdrobire. În Matei, chiar Mântuitorul folosește pentru sine o metaforă care este șocantă pentru mulți dintre noi, dacă o înțelegem așa cum a intenționat să spună. El spune, aceasta este stânca, piatra care este coborâtă din capul unghiului și este aruncată de zidari și este pusă la loc. Și în explicația Domnului Iisus, această piatră parcă crește în dimensiuni pe măsură ce povestește în acel pasaj. Și Domnul ne propune două alternative și numai două. Pentru că El este persoana pe care nu o putem ocoli. El va convoca o adunare de la care nu putem lipsi. Și va face o judecată de la care nu ne putem sustrage. Așa că nu ai alternativă. Am făcut o fotografie. Ați văzut, de fapt două. Îmi place să fac exercițiul ăsta în ultimul timp, de 14 luni încoace. Și fac fotografii și o să merg la Oradea, o să tipăresc fotografia asta a dumneavoastră și eventual când mă întâlnesc cu frații păstori, o să o punem într-o sticlă și o îngropăm pe aici, pe undeva prin curte. Și peste 125 de ani, când se va renova sau se va demola sau se va reface o altă clădire, urmașii noștri or să scoată hârtia respectivă și o să zică, uitându-se la copilașii ăștia de aici, uită-l pe bunicul, uită-l pe străbunicul. Întrebare, unde vom fi noi toți cei din poză atunci? Unde? Vom mai fi? Ba da, vom fi. Dar vom fi în pregătirea unei mari întâlniri. Și am văzut un scaun de domnie mare și alb. Asta cred creștinii. Eu nu știu ce credeți dumneavoastră, vă spun ce cred creștinii. Noi credem în viață după viață, nu-mi place să spun viață după moarte. Moartea e un tunel prin care trecem. Deci tunelul e parte din drum, da? Noi credem în viață după viață. Noi chiar credem în tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Noi credem că ființa umană este eternă. Și noi vom fi peste 125 de ani, dacă Dumnezeu va mai ține lumea, în pregătirea unei mari întâlniri pe care nu o poți evita, la o judecată la care nu te poți sustrage, cu o persoană pe care nu o poți evita, adică cu Dumnezeu. Și am văzut pe morții mari și mici. Cel mai mic sicriu pe care l-am ținut în brațe, efectiv l-am ținut în brațe ca păstor, scria Andrei Ozi. Ei, toți de la o zi până la 100 și ceva de ani, cât poți trăi pe pământul acesta, toți vom fi la pregătirea acelei mari întâlniri. Și imaginea pe care o avem în minte este că la acea întâlnire, că vrei, că nu vrei, nu poți lipsi, nu ai cum să lipsești, n-ai cum, nu te poți sustrage, nu poți. Ați primit vreodată citații de la tribunal? N-a fost intenționat. Vine polițistul cu buletinul și spune, și eu am fost citat ca martor, într-un proces, n-aveam nicio vină, absolut nicio vină, nu eram implicat, dar niște vecini s-au certat, o inundație și așa mai departe și zice, domnul Cruceru, uitați aici este citația, sunteți dumneavoastră identificați și așa mai departe. Da. Veniți? Nu vreau, domnule, să vin. Nu vreau să vin, că eu nu vreau să mă bag, nu vreau să mă cer cu vecini. Nu se poate. Nu veniți dumneavoastră? Vă ducem noi. Așa se merge la tribunal. Nu vreți dumneavoastră? Vă ducem noi. Ai, domnule, cum o să spui? Că nu, ce? Cum adică o să fim la judecata aia? Cum adică? Păi dacă ăștia care s-au ciocnit cu elicopterul și cu avionul și unii au ras, s-au făcut praf și ăia care au pocnit prin spațiu sau cei de la Titanic, nu mai au rămas numai pantofii de ei, unde o să-i Una din legile termodinamice spune că nimic nu se pierde, totul se transformă. Asta într-o lume pe care a creat-o un Dumnezeu care a creat totul din nimic. Și chiar credeți că nu poate face acest lucru cu dumneavoastră să vă recupereze dintr-un singur atom? Este o întâlnire care nu se poate evita. Și metafora pe care o folosește Domnul este
este un bolovan mare, o piatră mare, o stâncă mare deja. Ai două opțiuni. Veniți să ne judecăm, zice Domnul. Te duci și te izbești în ea și te zdrobești de ea, sau spune în Matei, dacă nu, alternativa este că va cădea ea peste tine și te va dezintegra. Va cădea și te va spulbera. Sunt două opțiuni. Vedeți, aici, modul în care chiar Mântuitorul, de aceea Mântuitorul nu poate fi descris doar în acești termeni, marele tolerant. Cel care a venit, Domne, de ce a venit? A venit să răstignească așa, de ce, Domne? Ca să îmbrățișeze toată lumea, să îmbrățișeze, tolereze pe toată lumea. Este un Hristos care spune doar veniți, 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 hai, Dumnezeu este dragoste, uitând că Dumnezeu este sfânt, sfânt, sfânt deopotrivă. Că același Hristos va deveni dintr-o dată, până între ghilimele, rău. Și va spune, plecați de la mine, că nu vă cunosc. Și unde plecați? Unde este plânsul, scrâșnirea dinților, unde este iazul de foc? De aceea spun, dragii mei, că Evanghelia este și cu iad. Evanghelia completă este și cu suferință. Evanghelia completă are în pocăință lovire, zdrobire, inimă zdrobită. Evanghelia completă are și avertizări și amenințări. Vedeți, haideți să luăm, urăsc expresia asta, versetul de aur al Scripturii, de parcă celălalt e vorba unui prieten ar fi de platină, de diamant, din tinichea sau din altceva. Nu există versetul de aur al Scripturii. Toată Scriptura este aurită în înțeleg. Toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu. Versetul de aur al Scripturii. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Său Fiu. Și mintea noastră de evanghelici, mediu educat, se oprește aici. Și nu continuăm că este o amenințare, este o alternativă. Ca oricine crede în El să nu... există o alternativă. Există un scenariu posibil. Că și trimiterea este la șarpele din pustie. Că dacă nu te uiți la șarpe, cred că tot la dumneavoastră ne-am uitat la șarpele din Numeri. Și acolo a venit Moise cu soluția lui Dumnezeu. Și soluția lui Dumnezeu a fost ilogică, șocantă. Pe cum, Domne, suntem mușcați de șerpi? Și ce trebuie să facem dacă suntem mușcați de șerpi? Moise, ai adus de pe munte, ai venit, ai vorbit cu Dumnezeu, ai adus de pe munte vaccinul ăla, ai adus soluția aia, unguientul ăla, că noi așa avem cauză-efect. Uite, cauză și efectul este că gata, ne trece. Și Moise le spune, îmi pare rău să vă spun, v-am adus ceva care o să vă surprindă, o să vă șocheze și mie mi-este greu să vă explic despre ce-i vorba, dar este realmente o nebunie, este o prostie, că de asta zice Apostolul Pavel, nebunia propovăduirii crucii, pentru că este o nebunie la fel de mare ca cea pe care o propune Moise. Moise spune, ce ți-a spus Dumnezeu? Haide, că mor, uite, mor unii în brațe celălalt. Ce propui? Păi stați atenți aici. Sunteți mușcați, așa? Da, bun. Suferiți, da? Bun. Faci cangrenă, da? Bun. Ia uitați-vă la tabla aceea întinsă într-un par. Așa și? Și dacă te uiți la ea, te vindeci. Dom'le, noi suntem oameni cel puțin cu liceu. Suntem educați. Am învățat chimie. Știm atâta metalurgie, să știm că bucata aia de tinichea n-are nicio legătură cu mușcătura de piatră. Știi ce? Eu o să mă duc, îmi jignește inteligența, îmi jignește educația și eu o să mă duc și o să mor demn în cortul meu. Nu vii la mine cu prostii din astea, adică mă uit la prostia aia și o să mă vindec, să mă lăsați cu prostiile voastre în pace, și s-au dus în cortul lor și au murit demn. Și au fost unii bătuți în cap, Dom'le. Au fost unii cu ochelari de cal. Au fost unii care au fost bajocoriți de azi, sunteți niște, Dom'le, pocăiți, Dom'le, cum adică, voi chiar credeți prostiile astea? S-au uitat la șarpe și au trăit. La fel cum sunt unii din această sală care s-au uitat în nerozia lor,
în prostia lor, în îngustimea lor și au crezut că divorțul din viața lor, problemele din viața lor au legătură cu un evreu răstignit acum 2000 de ani, nevinovat de romani, și ghiceți ce s-a întâmplat. Și-au legat viața de el. Nu l-au văzut în viața lor. Prin ochii credinței și la distanță l-au văzut și lucrurile din viața lor au luat o nouă întorsătură. Și ei numesc asta naștere din nou. Dar până acolo este altă cale. Spune Apostolul Pavel că, și Apostolul Pavel folosește mai multe metafore pentru mântuire. Am spus, din poza aceea, peste 125 de ani, niciunul dintre noi nu vom mai fi în trupuri, vom fi în altă parte, nu în trupuri. De asta noi, pocăiții, niciodată n-ar trebui să vorbim, a fost un om bun, săracul, s-a prăpădit. Nu s-a prăpădit nicăieri. Nu a fost, este, nu mai este în altă parte. În momentul când pricepem această realitate a morții universale și faptul că statistica este devastatoare în această sală, adică mortalitatea este de 100%, știm toți deja, cei care am citit Biblia, că toți avem o boală genetică, toți. În păcat m-a zămislit mama mea. Și plata păcatului este moartea. Acum, Apostolul Pavel folosește mai multe metafore pentru acest proces de inversare, de reversare a morții, de câștigare a vieții veșnice. Și folosește vindecare, eliberare, restaurare, primirea acasă a fiului risipitor în Evanghelie și așa mai departe. Dar de fiecare dată, același apostol și toți evangeliștii și Domnul Iisus menționează un aspect traumatic al convertirii și pocăinței. De aceea apostolul Pavel spune: am fost răstignit împreună cu Hristos.